Bună ziua, dragi români! Vă doresc un sincer și călduros la mulți ani cu ocazia acestei zile minunate și a evenimentelor care s-au întâmplat la această dată. Mi-am îngăduit să scriu și eu câteva rânduri, așa cum a simțit sufletul meu, pentru această țară minunată în care m-am născut și eu și pe care o iubesc din tot sufletul. Vă dăruiesc aceste câteva gânduri, din toată inima, toată dragostea mea. România mea, zorile zilei mă prind iară, fără să pun geană pe geană. M-am gândit și răzgândit, nici un pic nu am dormit. M-am plimbat prin viața toată și m-am privit cum eram fată. Și apoi, femeie măritată, m-am văzut apoi la job cu un șef ce era orb. Nu era orb că nu vedea, era orb că nu simțea. Nu-l interesa pe el doar cum să mai avanseze nițel. Era vorba de orgoliu. Să-i spună lumea, uite-l pe șeful. Mă uit în jur și văd mereu oameni care se vor șefi. Unii n-au studii și nici nu știu cum să conducă sau cum să spună ce-i de făcut și cum anume. Ei vor doar bani și un renume. Nu vor să știe că ești bolnav sau dacă ai vreun copil beteag. El știe să țipe și să impună reguli noi și multă ură. Spre dimineața eu mă privesc, cum eu mereu călătoresc. Călătoresc prin a mea țară. Încă nu simt că vreau afară. Când am o țară ce e o minune, de ce să vreau să merg în lume? Găsesc aici tot ce-mi doresc, de aceea și călătoresc. Să văd un munte sau chiar marea, să văd Deva și Suceava, să văd Clujul și Oradea, să merg la Iași sau chiar Amara. Merg apoi să văd vulcanii, Trovanții și chiar Focșanii, Roșiorii și Aradu, Brăila sau chiar Brașovul. Merg în Dobrogea apoi și mă întorc la Dorohoi, la Timișoara sau Craiova, la Petroșani sau chiar Constanța, să ajung plângând cu lacrimi calde, să văd săpânța îndoliată de cruci cu snoave și povești, cu mănăstirile din lemn. Să mă cobor la Sighișoara, să văd Sibiul sau Hunedoara. În Maramureș eu mă duc și tulnicele le ascult. Stau mereu și mă gândesc ce oare să mai vizitez. Când ai o țară așa frumoasă, nu-ți mai vine să stai acasă, îți vine să zbori și să alergi pe câmpii mănoase și pe poteci, pe munții cei falnici și maestoși, pe plaja fierbinte, cu copii frumoși. Cobor pe Dunăre spre mare și trec prin delta cea primitoare. Nu uit oltul meu cel drag, ce străbate țara în lung și în lat. Nu uit să trec Făgărășanul și să mă bucur de lacul Vidraru. Pe Transalpina când voi urca, sigur voi trece și prin Rânca.
apoi prin Norvaci și Baia de Fier, trecând prin Horezu, să-mi cumpăr orice. Continui drumul prin Curtea de Argeș, trecând negreșit prin mănăstiri, ce stau înșirate ca pe un fir. La râmnic mă opresc pentru o clipă, să beau o cafea și un corn să mănânc, să mă bucur de soare și aer curat, și apoi să pornesc către alt oraș. La Pitești, când voi ajunge, la fântâna celebră, eu mă opresc, să o privesc și să o fotografiez, și apoi cu regret să o părăsesc. Buzăul, Covazna, Brăila sau Baia îmi fac semnul cu mâna să le trag pragul. Ștefan cel Mare și mănăstirile lui mă cheamă la rugă și la mormânt. Mă opresc o clipă la Bigăr Cascada, ce curge cu minte și calmă la vale. Mă opresc cu drag la Herculane, să fac o baie în apele ei minunate. Nu ocolesc bărăganul cu macii și spicele grele. Apoi, grăbită merg la Sovata, Căciulata sau Banatul. Stau pentru o clipă la soare, într-o cetate medievală. La Poienari urc negreșit să văd asfințitul cum nu l-am văzut. În orice parte eu aș merge, eu doar câștig, nu pierd nimic. Sunt locuri grozave, chiar minunate, cu oameni buni și femei frumoase. Mâncăruri bune, făcute cu drag, ce-ți potolesc foamea spontan. Ador să merg prin țara mea, să-i descoper tradiția, să cunosc oameni omenoși și bătrâni tare sfătoși, să calc pământul țării mele, să beau vinul din ulcele, să mănânc în străchin de lut și să ador pe un braț de fân. Aceasta-i viața adevărată. Nu vreau să renunț viața toată. La mulți ani, dragi români!